Bună, dragilor! Ne revedem astăzi cu un nou video. Am lipsit un pic câteva zile, practic am sărit cred că 2 sau 3 zile în care ar fi trebuit să postez. Voi știți că eu mă străduiesc să postez de obicei miercurea și duminica, dar am ales săptămâna trecută să-mi dedic timpul și energia săptămânii de detox pe care am organizat-o pe Facebook și cu ocazia asta vreau și să vă mulțumesc că v-ați adunat acolo un grup foarte frumos și am făcut o treabă minunată împreună, zic eu, și din feedback-ul vostru și pentru voi e la fel. Știu deja de pe acum că probabil voi mai face un program asemănător, dar stați aici pe aproape și când va fi momentul o să vă anunț cu mai multe detalii. Dar astăzi am revenit cu un subiect, zic eu, destul de interesant, cel puțin pentru mine. Voi vedea dacă sunt interesați, dar eu cred că vor fi interesați și printre voi, pentru că vom vorbi despre germeni, așa cum a scris și în titlu, agricultura de pe blatul din bucătărie. Pentru că, da, este o formă de agricultură, la un nivel micro, ca să spun așa, dar practic este cea mai simplă formă de agricultură, aceea de a crește germeni, pentru că practic obții produsul, hai să spunem plântuța, că nu e neapărat, nu e corect să spunem plântuța, germenii îi obținem de fapt în doar câteva zile, după care se pot consuma. Vreau să fac un pic o diferență între germeni și vlăstari. Probabil că vă este mult mai cunoscut termenul de vlăstari. S-a tot promovat în ultimii ani, mai ales cu toate emisiunile astea care au legătură cu bucătăria, MasterChef, Șef la cuțite și mai știu eu ce alte emisiuni. Dacă le urmăriți, probabil ați văzut că se folosesc în salate, se folosesc la decorat farfurii și așa mai departe. Dar ele se pot consuma, se pot mânca și chiar au un aport de nutrienți foarte mare. Dar ca să vă spun care e diferența între germeni și vlăstari, foarte simplu, germenii sunt etapa de dinainte a vlăstarilor. După ce germenii se dezvoltă și cresc mai mari de 3-4 cm, atunci deja ei se numesc vlăstari. O altă diferență e că germenii se cresc pur și simplu cu apă și vlăstarii, în unele cazuri, au nevoie de pământ. Poate ați mai văzut la tot felul de articole sau la diverse persoane că au tăvițe cu pământ pe terasă, pe balcon. Nu are neapărat importanță unde, important e să fie un loc cald și cu lumină, în care au semănat tot felul de semințe din care își fac vlăstari. Și aceia nu se mănâncă cu bobul din care au răsărit, cu rădăcina, practic. Deci în momentul în care au ajuns la o anumită înălțime, cu o foarfecă se taie și se consumă doar ce este la suprafață. În schimbul germenilor, pentru că ei se cresc doar cu apă, se consumă inclusiv bobul acela care e germinat. Și germenii au o înălțime de 1 până la 3 cm. Se pot consuma și după, dar teoria spune că după deja se numesc vlăstari, nu se mai numesc germeni. Acum, ce e de făcut pentru a începe să creșteți germenii? În primul rând aveți nevoie de un borcan sau 2, depinde cât de mare vreți să aveți cultura de germeni. Sau puteți aveți ceva asemănător, cum am eu, așa arată. Cei care ați văzut videoclipurile mele recente, probabil l-ați și văzut că e pus pe blatul din bucătărie. De obicei aici am și o cultură verde, când mai filmez în unele videouri se vede. Ce e de fapt? E un suport din ăsta în care stă borcanul. Să știți că el e curat, dar s-a mai pătat aici. Germenii au și ei la rândul lor pigmenți și atunci când curge puțină apă și rămâne acolo mai multe ore, se pătează. Și un borcan cu așa un capac din ăsta cu sită. Se găsesc de cumpărat. În principiu se găsește de cumpărat capacul și acest suport. Și borcanul îl puneți voi acasă. Eu am un borcan de 800, dar se poate face și cu borcan de 400. Dar la fel de bine se poate face și cu un borcan clasic de sticlă, dar e important să fie borcanul de sticlă.
în care aveți capacul obișnuit și puneți capacul cumva așa, ca să aibă un pic de aer și îl sprijiniți într-o caserolă, într-o farfurie, ceva, pentru că el trebuie să primească aer pe aici. Ideal ar fi să fie poziționat așa la 45 de grade, pentru că planta, sau germenii mai exact, au nevoie în primul rând pentru a putea crește de apă, pentru a începe germinația și de aer. Bineînțeles și de lumină și de căldură. Dar, practic, dacă vreți să începeți o cultură de germeni, aveți nevoie în primul rând de borcan, asta așa ca instrument, și boabe. Din ce puteți să vă creșteți germenii? Eu o să vă spun din ce îi cresc eu și din ce am avut rezultate bune, însă, bineînțeles că variante sunt mult mai multe. Eu folosesc și cu asta am și început prima mea cultură de germeni, că și eu am început-o sub formă de experiment. Prima mea cultură de germeni a fost cu linte verde. Mai folosesc năut, mai folosesc fasole mung, deși nu e foarte cunoscută în România, se găsește de cumpărat și e printre semințele boabe, e mai corect spus, e printre bobul care germinează cel mai repede din ce am experimentat eu. Se mai pot folosi diverse semințe, se pot folosi semințe de brocoli, se pot folosi semințe de muștar, semințe de trifoi, semințe de schinduf. Am văzut persoane care fac inclusiv din semințe de chia. Recunosc că n-am încercat. Cred că procedura e un pic diferită la chia, pentru că știți că bobițele acelea, în momentul în care se hidratează, devin gelatinoase pe exterior și nu știu cum ar funcționa în borcan. N-am încercat, dar ideea e să știți că se poate. Sunt și eu la început de drum, am doar câteva luni de când cresc germeni, dar e o activitate care îmi și face plăcere. Eu de data aceasta să știți că nu o să folosesc acest tip de borcan și suport. Am ales să nu-l folosesc, deși îl am, pentru a vă arăta cum puteți să vă creșteți acasă în borcane clasice, cu capac clasic, pentru că știu că o să-mi ziceți mulți, dar eu n-am suportul ăla, nu pot să încep. Se poate începe cu orice și eu, înainte să-mi fac rost de acest suport, am crescut în borcane simple și de asta o să vă și arăt astăzi cum am făcut acest lucru. O să germinez 3 tipuri de boabe. Voi folosi năut, voi folosi linte și voi folosi fasole mung. O să vedeți până la final că cea care va fi de consumat prima va fi fasolea mung. Celelalte au mai avut nevoie de câteva zile de germinare. Dar vă las pe voi mai departe să vedeți în ce constă tot acest proces. Pentru a începe creșterea germenilor în propria voastră bucătărie, o să aveți nevoie de câteva instrumente, ca să zic așa, sau câteva obiecte. Printre acestea se numără borcane sau un borcan, depinde cum vreți să experimentați. Eu am arătat borcanul pe care l-am cu acel suport special, dar vreau să vă arăt cum puteți să faceți asta cu un borcan clasic, simplu, pe care cu siguranță toți îl aveți acasă. Eu am pregătit 3 borcane pentru că voi crește 3 tipuri de germeni. Opțional, oțet. Eu am aici un oțet din acesta de 9 grade, însă, cum v-am zis, este opțional. Însă eu am observat că germenii cresc mult mai repede după ce îi las câteva minute să stea în oțet și vă arăt imediat. Și ca și boabe pentru germinare voi folosi linte verde, năut și mai am aici și fasole mung. Mă gândesc că asta poate nu vă este atât de familiară, cam așa arată. Este din categoria fasolei și are așa boabele micuțe și verzulii. Seamănă cu o mazăre mai mică, inclusiv gustul acesteia este de mazăre verde. Cum procedez acum? În borcanele care sunt curate, spălate bine, voi adăuga în fiecare borcan din boabele pe care vreau să le folosesc. Voi adăuga în borcan cam
de un deget grosime, deci cât să acopăr fundul borcanului, nu mai mult. La năut voi adăuga un pic mai multe, pentru că fiind bobul destul de mare, vreau să am suficiente boabe aici. Să torn oțet deasupra în fiecare borcan, cât să acopere boabele. Agit un pic fiecare borcan, să fiu sigură că toate boabele sunt sub lichid. Și le voi lăsa așa pentru 10-15 minute. După 10 minute se poate observa, mai ales aici la linte, că așa parcă s-a zbârcolit un pic poșghița de deasupra bobului. La linte se observă cel mai bine. Vă arăt acum și la năut. Se vede un pic și la năut. La fasolia mung încă nu chiar atât de tare. Dar ați văzut, la linte chiar se vede că s-a zbârcolit așa un pic pielița de deasupra. Urmează acum să le clătesc de oțet. Și după le voi mai adăuga apă și le vom lăsa pentru 12 ore la înmuiat. Ați văzut că am adăugat apă în borcane, destul de mult, e apa așa, cam până aici. Și acum e momentul în care lăsăm aceste boabe la înmuiat peste noapte, cel puțin eu așa le las peste noapte. Le pun seara, fac procedeul cu oțet 10-15 minute, le clătesc bine, adaug altă apă curată, apă rece peste. Și vor rămâne așa până dimineața. Sau dacă vreți să faceți procedeul ăsta de dimineață, le lăsați la înmuiat până seara. Ideea e să fie minim 12 ore în apă. O să vedeți că boabele se umflă și vă arăt imediat care va fi următoarea etapă. Ați văzut adineauri că am scurs apa de pe boabe, apa în care ele practic au stat la umflat peste noapte sau minim 12 ore, în funcție de când alegeți să le puneți la umflat. Și acum, după ce le-am clătit cu încă vreo 2 ape, să fiu sigură că sunt curate, de exemplu la linte, în dimineața asta apa a fost destul de tulbure, semn că a fost destulă mizerie acolo. De asta le și clătim. Și după ce le-am scurs de apă, așa cum vedeți, le-am pus înclinate la 45 de grade. Eu am făcut așa o improvizație, să zicem, cu o casoletă. Și în capac, dacă vedeți aici, am pus o jumătate de scobitoare, astfel încât ele să aibă aer, deci să nu fie închise hermetic. Și le voi lăsa așa, fără apă, timp de aproximativ 12 ore, după care din nou le voi clăti. Ca să fie mult mai simplu, practic trebuie să le clătiți de acum în următoarele zile, dimineața și seara. E o procedură care durează 1 minut, 2,
Doar că e important să nu uitați de acest aspect, pentru că, având în vedere că e această deschizătură aici, intră aer, pentru că au nevoie de aer ca să crească, dar în același timp, dacă stau foarte mult fără să fie clătite sau udate, ca să zic așa, aveți șansă să nu reușească să germineze din lipsa de umiditate. De ce le pun așa la 45 de grade? Tocmai ca aerul să poată intra mai ușor în borcan și să nu se adune cumva toată umiditatea la fundul borcanului. Deci ele stau cumva culcate, dacă folosesc termenul corect. Practic imită poziția pe care o are borcanul pentru germinat, care pe partea aceasta are, ați văzut, ca o plasă, niște găurele și pe acolo intră aerul. Noi am încercat oarecum să reproducem aceeași situație aici. Mă gândesc să nu omit vreun alt detaliu. Da, uite, un lucru foarte important legat de apă. Având în vedere că germenii cresc doar cu apă, nu îi punem în pământ, nu folosim îngrășământ sau alte substanțe, e important să folosiți apă curată sau apă filtrată sau apă purificată, fiecare ce sursă are, dacă nu, măcar apa îmbuteliată pe care o folosiți și voi să o beți sau pe care o folosiți la mâncare. Nu vă recomand să folosiți direct apa de la robinet, pentru că știm foarte bine că ea e tratată cu clor. Mai vin tot felul de reziduri de pe țevi. Gândiți-vă că tot ce e în apa aceea vor absorbi germenii noștri și noi vom ajunge să-i mâncăm. Așa că atunci când îi clătiți, folosiți apă curată, apă pe care și voi la rândul vostru poate o beți. Așa sunteți siguri că măcar germenii sunt ceva mai curați. Apropo de curățenie, germenii cumva sunt și cea mai curată agricultură, dacă am putea să o spunem așa, pentru că, practic, doar trebuie să ne asigurăm că sămânța e de calitate și apa să fie cât mai curată posibil, dar sub nicio formă nu se folosesc pesticide, insecticide, pentru că nu e nevoie, practic, noi obținem cultura în doar câteva zile. Motivul pentru care se consumă germenii, că știu că poate asta e o întrebare pe care mulți vă puneți, atunci când noi consumăm năut sau consumăm fasole sau leguminoase în general, probabil știți că dacă nu le umflăm suficient, dacă nu le fierbem foarte bine în prealabil, de multe ori la fasole chiar se adaugă și bicarbonat în momentul în care o fierbeți,
corpul are anumite reacții, da? Se spune despre fasole că e plantă muzicală și aici fiecare știe de ce. Pentru că bobul, în general, da, orice sămânță a plantelor nu se vrea a fi mâncată și atunci pe suprafața bobului se dezvoltă o anumită substanță care nouă ne dă anumite reacții în intestine. În schimb, când bobul acela stă la umflat și după este scurs de apă și începe să iasă plântuța, practic, da? Începe să germineze, acea substanță de pe bob practic dispare și conținutul acelui bob crește în nutrienți de câteva zeci de ori față de cum e când consumăm bobul uscat, da? Ca și când facem, nu știu, iahnie de fasole sau supă de fasole. Gândiți-vă că primele zile din acel bob, practic acolo se conțin toți nutrienții, toată energia, toată hrana de care planta are nevoie pentru a crește. Dacă nu reușește să ajungă în pământ în câteva zile de când a germinat, atunci da, într-adevăr bobul acela moare, dar până atunci acolo e un cumul foarte, foarte mare de nutrienți și inclusiv energie. O să vedeți pe material că inclusiv căldură se produce în momentul în care cresc acești germeni pentru că se aburește borcanul. Și de asta cumva e și recomandat să consumăm germeni pentru aportul mare de nutrienți, vitamine și minerale. E obligatoriu? Nu. Fiecare face cum consideră, însă e ceva ce puteți face în plus dacă sunteți în adaptarea spre un stil de viață mai sănătos. Cum v-am zis, gustul e destul de intens, s-ar putea să nu vi se pară confortabil să-i consumați. Mie mi se pare că din toate boabele pe care le-am gustat și le-am crescut la mine în bucătărie, cam toate aduc ca și gust cu mazărea verde. Cum v-am zis, eu le folosesc în sucuri și în salate ocazional, dar mai puțin. Prefer să le pun în storcătorul pentru suc, dar dacă le consumați în salate, să știți că vin și cu un aport foarte mare de fibre. Ca și nivel de calorii depinde de sămânța pe care alegeți să o germinați, pentru că știu că vor fi întrebări și în sensul ăsta. Dacă, de exemplu, alegeți să germinați sămânță de brocoli sau sămânță de schinduf sau trifoi sau semințe de muștar, caloriile vor fi acolo pe 100 de grame de germen undeva la 25, 30 până în 40 de calorii pe 100 de grame. Însă nu prea o să consumați chiar 100 de grame de germen la o masă pentru că sunt destul de consistenți. În schimb, în cazul germenilor din leguminoase, cum e lintea, cum e năutul, cum e fasolea mung, să știți că acolo germenii pe 100 de grame au undeva până în 100 de calorii. Cam în asta constă creșterea germenilor și agricultura de pe blatul din bucătărie, așa cum îmi place mie să-i zic. Eu sper să vă fie de folos acest video. Tare m-aș bucura să încercați și voi și să-mi lăsați în comentarii cum a fost, dacă v-au plăcut, dacă nu v-au plăcut, dacă vă este util acest tip de video și sfaturile pe care vi le-am dat. Poate pe viitor mai facem și un update, poate mai încercăm să creștem și alte tipuri de semințe sau, de ce nu, poate chiar să folosim și rețete în care să folosim germeni. Eu vă îmbrățișez, mă bucur că ați fost alături de mine și azi și ne vedem la următorul video. Pa, pa!